O minune a Maicii Domnului în Siria, cu un musulman care a fost tăiat în bucăți de niște hoți. În decembrie 2004, un arab saudit, musulman, s-a înfățișat la mai multe agenții de presă pentru a relata următoarea întâmplare de necrezut care s-a petrecut și care i-a schimbat viața. Musulmanul Shahid D., un arab bogat, sănătos, frumos și erudit, nu avea copii. Rudele lui au decis ca el să divorțeze și să ia altă soție pentru a avea un urmaș. Acum câțiva ani, acel bărbat s-a căsătorit cu o musulmancă foarte bogată, însă stearpă. Anii au trecut și, în pofida tuturor străduințelor și a cheltuielilor medicale însemnate, făcute la mulți doctori, au rămas fără copii. Părinții lui i-au propus să se căsătorească cu o altă femeie, păstrându-o și pe întâia sa soție, cum este legea locală, care îngăduie până la 4 căsătorii concomitente. Obosit, neliniștit și deznădăjduit, bărbatul nu a primit sfatul părinților săi, ci a ales să plece în vacanță cu soția sa în Siria. Ajunși acolo, au închiriat o limuzină și un șofer care să-i poarte ca ghid în călătoriile lor prin Siria. De-a lungul vacanței, șoferul a observat că perechea saudită părea amărâtă, îndurerată, mâhnită. Deoarece devenise apropiat de pereche, șoferul i-a întrebat îngrijorat de ce sunt nefericiți, poate pentru că nu sunt mulțumiți de felul în care conduce în excursie. Perechea i-a mărturisit șoferului că pricina nefericirilor este neputința de a avea copii. Șoferul, care era și el musulman, le-a spus atunci că în Siria, creștinii ortodoxi au o mănăstire numită Panagia Saidnaya, nume compus dintr-un cuvânt grecesc care înseamnă Preasfânta și un cuvânt arab care înseamnă Doamna noastră. Și că mulți oameni care nu pot avea prunci se îndreaptă către icoana ei făcătoare de minuni. Ei merg la mănăstire și li se dă să mănânce din fitilul candelei care arde înaintea icoanei cele minunate, iar apoi Maria creștinilor le dă cele ce doresc după credința lor. Însuflețiți de emoție, arabul saudit și soția sa i-au cerut șoferului să-i ducă la mănăstirea Saidnaya, a Doamnei creștinilor, spunând: dacă vom avea un copil, mă voi întoarce și îți voi da $20.000 americani, iar mănăstirii $80.000 americani. Astfel, s-au dus la mănăstire și au făcut precum li s-a zis. Mai apoi, s-au întors la ei acasă și după ceva vreme, femeia a fost găsită însărcinată. După câteva luni, a născut un băiețel minunat. A fost cu adevărat o minune a Doamnei noastre, de Dumnezeu născătoarea. Acum, de îndată ce soția sa a născut, bărbatul saudit a vrut să se întoarcă în Siria, ca să-și țină făgăduințele pe care le făcuse. La întoarcere, l-a sunat pe același șofer și i-a cerut să îl ia de la aeroportul din Damasc. Însă șoferul era un om viclean și rău și i-a convins pe 2 prieteni de-ai săi să meargă împreună cu el la aeroport ca să îl ia pe bogatul arab saudit, să îi ia banii și să îl omoare. Așadar, l-au luat pe bogătaș de la aeroport, iar el, în timp ce conduceau, fără să-și dea seama că plănuiseră să îl omoare, le-a spus prietenilor șoferului că le va da fiecăruia dintre ei $10.000 americani. Fiind ei tot nemulțumiți, s-au abătut de la drumul către mănăstire și au mers într-un loc pustiu, unde l-au omorât pe bărbatul saudit, apoi i-au tăiat capul și celelalte părți ale trupului său, mâinile și picioarele, în bucăți. Orbiți de patimă și copleșiți de fapta groaznică pe care tocmai o săvârșiseră, au pus rămășițele bărbatului în portbagajul mașinii, în loc să le părăsească acolo. După ce i-au luat banii, ceasul și tot ce mai avea, au porcit să caute un alt loc pustiu pentru a scăpa de rămășițe. Apoi, pe când se aflau pe autostrada națională, mașina a făcut o pană și s-a oprit în mijlocul drumului. Cei 3 s-au dat jos,
ca să vadă ce se întâmplase cu motorul. Un trecător s-a oprit să îi ajute, însă ei, temându-se ca nu cumva să se descopere fapta lor cea groaznică, au spus că nu au nevoie de ajutor. Însă, în timp ce pleca, motociclistul în trecere a observat sânge picurând din spatele vehiculului și a chemat poliția pentru investigații, căci întreaga scenă și cei 3 oameni dădeau de bănuit. Polițiștii au sosit și, văzând sângele de sub mașină și de pe asfalt, au ordonat deschiderea portbagajului. Ei bine, atunci când au deschis portbagajul, dintr-o dată, bărbatul saudit s-a sculat, în chip vădit și minunat, în viață și teafăr, zicându-le: chiar acum această Panaghia a isprăvit să-mi coase gâtul, chiar aici, și le-a arătat zona mărului lui Adam, după ce mi-a cusut restul trupului. Văzând aceasta, cei 3 ucigași și-au pierdut de îndată mințile, au înnebunit. Poliția le-a pus cătușele și, în timp ce erau purtați către un spital de nebuni, criminalii strigau că este cu neputință ca bărbatul saudit, pe care îl omorâseră, decapitaseră și măcelăriseră, să mai fie în viață. Sauditul a mers la un spital pentru a fi examinat de către doctori, iar aceștia au confirmat și au întărit faptul că cusăturile erau făcute de puțină vreme, validând astfel această întâmplare minunată. Cusăturile erau și sunt încă evidente. Atunci când sauditul a ieșit din portbagajul mașinii, părea a fi literalmente făcut din nou, pus la oaltă, mărturisind într-una că Panaghia a pus la loc trupul său și l-a înviat cu ajutorul fiului ei. Imediat după aceasta, arabul saudit și-a chemat rudele în Siria și au mers toți împreună la mănăstirea Panaghiei Saidnaia, dând laudă, slavă și rugăciuni. Iar în locul darului inițial de $80.000 americani, care îl făgăduise, a dat $800.000 americani pentru născătoarea de Dumnezeu. Astăzi, atunci când bărbatul acesta istorisește amănuntele acestei minuni copleșitoare, își începe povestirea cu cuvintele "pe când era musulman", ceea ce arată că nu mai este musulman nici el, nici familia sa. Această minune a covârșit cu înfricoșată surprindere toată lumea arabă. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție!